În acea zi, viața Lizei Matviva a luat o întorsătură bruscă. Soțul ei, Andrei, a exagerat cu alcoolul și, ca de obicei, s-a comportat ca un nebun, fiind în stare de ebrietate. Unui om beat, marea îi se părea la genunchi. Dar de data aceasta, năzbâtiile lui au mers prea departe. El a decis să o învețe pe soție să tragă cu pușca de vânătoare. Lizei nu i-a plăcut ideea de la început. Nu voia să țină arma în mână, l-a implorat să nu facă asta, dar el a insistat. Andrei, te rog, eu nu am tras niciodată. Cu siguranță voi face ceva greșit, voi sparge ceva sau, Doamne ferește, voi lovi pe cineva din vecini. Hai să facem asta mai târziu, mă poți înscrie la poligon, l-a implorat ea pe soț. Ce poligon? Mă? La ce-ți mai trebuie soțul? Nu te teme, totul va fi simplu, continua Watson să glumească. Era imposibil să te contrazici cu Andrei beat. El exercita o presiune psihologică constantă asupra celor din jur și îi obliga pe ceilalți să participe la distracțiile lui, chiar și împotriva voinței lor. Așa a fost și acum. Soțul îi arăta Lizei cum să țină pușca și să țintească, dându-i comenzi puternice pentru a se putea concentra și atrage. Din cauza cerințelor constante ale soțului, Liza s-a panicat și a apăsat pe trăgaci exact când țeava se sprijinea de pieptul lui. Se căsătoriseră de curând. Și iată, Elizaveta nici nu a realizat inițial ce s-a întâmplat. Stătea ca lovită, cu pușca în mână, și privea cum o pată roșie se răspândește pe tricoul alb al lui Andrei. Pușca era încărcată cu cartușe de vânătoare pentru animale mari. Soțul credea că, dacă tot vânează, ar trebui să vâneze mistreți sau elani, iar acasă se distra trăgând în ținte în mișcare. Dar astăzi, ținta a devenit el însuși. Din cauza șocului, Liza a fost scoasă din starea de amorțeală de țipetele disperate ale soacrei. Ea și soțul ei erau în vizită la fiul lor, iar acum, se pare, Anna Sergivna ieșise în curte să verifice cum se descurcă tinerii. Apoi totul s-a învârtit, ca într-un caleidoscop. A venit ambulanța și poliția. Liza și-a amintit vag ce s-a întâmplat. Totul părea ca într-o ceață. Se auzeau, ca prin vată, țipetele și plânsetele soacrei și întrebările pe care le puneau polițiștii. Cetățeană Matviva Elizaveta Petrovna, sunteți arestată sub suspiciunea de omor și veți fi dusă în arest preventiv până la luarea unei decizii cu privire la arestarea dumneavoastră. Înțelegeți totul? Liza tăcea, uitându-se într-un punct. Polițistul i-a pus cătușele și a dus-o la mașina de serviciu parcată aproape de locul incidentului. Singurul lucru pe care avocatul angajat de părinții ei a reușit să-l obțină a fost înlocuirea arestului preventiv cu o interdicție de a părăsi țara din cauza sarcinii suspectate. Datorită acestui lucru, Liza a putut merge la înmormântarea soțului pentru a se despărți de el, dar acolo o aștepta un nou coșmar. Liza nu voia să se arate în fața socrilor, care acum îi doreau moartea de fiecare dată când o vedeau, așa că a observat procesiunea de doliu dintr-un ascunzător. Deodată, a simțit o durere ascuțită în spate, cineva a lovit-o puternic din spate. Întorcându-se, Liza a văzut o fată necunoscută cu fața strâmbă de furie. În mâinile ei era o bâtă, cu care, după cum părea, intenționa să lovească din nou. Ai înnebunit? De ce m-ai lovit? A strigat Liza, dar încet, pentru a nu atrage atenția celor prezenți la înmormântare. Nu ar fi supraviețuit unui alt scandal. Te voi omor, nenorocită! A răcnit fata și ca o tigroaică furioasă s-a năpustit asupra Lizei. Aceasta a reușit cu greu să evite o nouă lovitură și s-a prins în ultimul moment de bâta care cădea asupra ei. Oprește-te imediat! A strigat Liza, încercând să ia arma criminală fetei care îi amenința viața. Ce ți-am făcut? Tu, nenorocită, l-ai omorât pe iubitul meu. Nu-ți voi ierta niciodată asta. Plângea fata cu lacrimi. Pe care iubitul? Te-ai confundat cu cineva sau ai greșit în mormântarea? Acum îl îngroapă pe soțul meu. Încerca să înțeleagă situația Elizaveta. Te-au căsătorit forțat părinții tăi, iar el m-a iubit mereu doar pe mine. Și chiar și când v-ați căsătorit, el venea tot la mine, iar tu l-ai omorât și mi l-ai luat pentru totdeauna. Dacă Andriușa a plecat în lumea cealaltă, atunci și tu vei merge după el. Voi răzbuna moartea lui. Abia atunci Liza a înțeles cine încearcă să o omoare și de ce. În fața ei stătea iubita soțului ei, de moartea căruia ea plângea, iar acum Elizaveta nu mai știa dacă el a fost cu adevărat soțul ei sau întreaga ei viață de familie a fost o farsă.
Liza și-a lăsat mâinile jos și a spus încet: "Nu l-am omorât pe Andrei. A fost un accident. Era beat. M-a obligat să învăț să trag cu pușca. Nu am vrut. M-a forțat." Apoi Andrei a rotit pușca în diferite direcții, dând comenzi despre cum și ce să fac. El a dat comanda, iar eu, panicată, am confundat și am apăsat pe trăgaci. Așa s-a întâmplat totul. După aceste cuvinte, fata necunoscută și-a lăsat fără vlagă mâinile, bâta a căzut pe pământ din membrele ei slăbite. Fata a rămas șocată, s-a uitat la Liza și a plecat în direcția necunoscută. Elizaveta nu a mai așteptat finalul înmormântării și, până nu a observat-o nimeni, s-a întors acasă. Acum locuia cu părinții ei, deoarece socrii o duseseră din casa cumpărată în căsătorie. Da, nici ea nu ar fi vrut să se întoarcă în casa unde, din vina ei, chiar dacă fără intenție directă, a murit o persoană, soțul ei. Așa că, în acea casă, temându-se chiar și de propria umbră, Liza a așteptat verdictul instanței. Procesul a durat puțin, deoarece atât pentru anchetă, cât și pentru instanță, totul era evident. Socrii Lizei erau oameni foarte bogați. Familia îndurerată a lui Andrei a făcut tot posibilul ca Nora să primească o pedeapsă reală, iar sarcina ei nu i-a oprit. În cele din urmă, Elizaveta a ajuns într-o instituție corecțională, unde a fost organizat un cămin pentru copii, unde erau ținute femeile însărcinate și cele care alăptează. Dar, se pare, acestui copil nu i-a fost destinat să vadă lumina zilei. Liza a avut un avort spontan, iar în scurt timp, după o ședere scurtă în spital, a fost transferată într-o baracă obișnuită. Acolo, Elizaveta a petrecut zilele monotone și gri ale închisorii sale. A ieșit liberă după 3 ani, dar era o Liza complet diferită. Nu mai era fetița naivă, ci o femeie cinică, învățată de suferințe și care știa ce vrea. Din fericire, nu era singură în această viață. Avea părinți care nu doar că nu s-au întors de la fiica lor, în ciuda bârfei, ci au susținut-o în toate modurile. Din fericire, erau și ei oameni cu resurse, așa că au reușit să se înțeleagă cu șeful coloniei pentru a avea grijă de Liza pe durata pedepsei sale. Avocatul a adus șefului coloniei o mulțumire din partea părinților, iar acesta i-a promis condamnatului Matviva protecția sa personală. Când a ieșit pe porțile instituției corecționale, Liza s-a întors să arunce o ultimă privire asupra locului unde a petrecut ultimii 3 ani. "La revedere!" i-a spus ea angajatei Fsin care era de serviciu la intrare. "Să-ți fie rușine!" a răspuns aceasta. Adio, Elizaveta a trecut pragul CPD-ului coloniei și și-a închis ochii de lumina orbitoare. În baracă, razele directe ale soarelui aproape că nu pătrundeau, iar plimbările nu durau mai mult de o oră pe zi. În cele din urmă, ochii ei s-au obișnuit cu întunericul. Când Liza s-a obișnuit puțin cu soarele orbitor, a observat 2 siluete umane, singure, stând pe marginea drumului, de cealaltă parte. Erau părinții ei. Dumnezeu știe cât au stat acolo, așteptând să iasă. Liza nu știa exact când s-au terminat procedurile. "Liza, fiica mea, cât ai slăbit!" a început să țipe Elena Sergivna, ca o cloșcă deasupra puiului. "Ce ți-au făcut acești monștri? Nu poți să te uiți la tine fără lacrimi. Și pentru ce am plătit noi bani șefului coloniei? El, probabil, s-a îmbolnăvit pe banii noștri. Fiica, trebuie să te îngrijezi. Te vom duce imediat în străinătate la cei mai buni specialiști," a adăugat Petr Ivanovic. Chiar și lui îi dădeau lacrimile la vederea feței epuizate a micuței sale prințese, așa cum o numea mereu. "Mamă, tată, ce străinătate poate fi acum? Trebuie mai întâi să mă obișnuiesc cu viața obișnuită," a răspuns fiica cu tristețe, privindu-i din colțul ochilor, ca un animal sălbatic. Liza voia mai întâi să se plimbe puțin pe străzile orașului natal, să respire aerul libertății, să se obișnuiască din nou cu societatea și cu agitația orașului. După o existență monotonă în închisoare, avea nevoie de recuperare și adaptare socială. Părinții i-au propus să o însoțească, dar Liza a refuzat. "Dacă mă veți proteja ca pe un copil, nu voi reuși să mă întorc la o viață normală și independentă," a răspuns ea cu reproș părinților. "Mama să meargă," a susținut tatăl fiicei și a pus mâna pe umărul soției. Aceasta l-a privit cu o tristețe incredibilă în ochi, dar a tăcut. Și astfel, Liza a început să facă pași timizi în orașul care odată era familiar, ca un astronaut care a pășit pe o planetă necunoscută. În 3 ani, multe s-au schimbat aici, iar ea nu mai recunoștea străzile pe care părea că a umblat ieri.
Viața din spatele sârmei ghimpate nu a stat pe loc. A încetat să curgă doar pentru ea și ceilalți locuitori ai închisorii. Căzând din ritmul general timp de doar 3 ani, Liza înțelegea că acum îi era greu să se reintegreze. În jurul ei, oameni necunoscuți se grăbeau undeva, fără să le pese de problemele altora. Iar Elizaveta se ferea de toți, ca un animal sălbatic care a fost ținut mult timp în captivitate și acum a fost eliberat în natură. După ce s-a plimbat prin împrejurini, Liza a decis să intre într-un centru comercial pentru a-și reînnoi garderoba înainte de plecare. În închisoare, a slăbit foarte mult, iar hainele ei vechi acum îi stăteau pe ea ca pe un umeraș. Intrând în magazin, Elizaveta a zărit cu colțul ochiului o femeie cu ochelari de soare mari, care a făcut că a studiat vitrina, imediat ce Liza și-a întors capul în direcția ei. Și i s-a părut că o vede astăzi pentru a doua oară. În magazin, Elizaveta se plimba printre rândurile de haine, căutând ceva potrivit pentru călătorie în străinătate. Ce este la modă acum? Nu știa, deoarece era extrem de greu să urmărești tendințele din industria modei din închisoare. Acolo, toate purtau halate pe care le coseau singure. Fata consultant a aruncat o privire evaluatoare asupra clientei, care examina timid hainele din cea mai recentă colecție. În Liza era greu de suspectat o potențială clientă a unui butic scump, dar ochiul antrenat al vânzătoarei a observat că vizitatoarea purta, deși nu ultramodernă, dar destul de scumpă, mai ales o haină din blană naturală, care, deși era puțin mare, era clar nu de pe umerii altcuiva. Pantofii și geanta de marcă, bine asortate, au convins-o complet de capacitatea de plată a clientei, iar ea, întinzându-și zâmbetul de serviciu, s-a apropiat de Liza. Domnișoară, pot să vă ajut cu ceva? Poate, da. Liza s-a bucurat pentru prima dată de insistența vânzătoarei. Înainte o deranjau. Pot să vă spun ce ținute sunt cele mai populare acum. Sau căutați ceva anume? A întrebat consultantul. Mă pregătesc pentru o călătorie în străinătate și nu vreau să arăt ridicol acolo. Puteți să mă alegeți o garderobă pentru plimbările zilnice, iar restul le voi cumpăra deja de acolo. În ce țară anume mergeți, dacă nu este un secret? Nu credeți că sunt curioasă, doar că în Europa este la modă un stil, iar în țările asiatice, de exemplu, se poartă altceva. Merg în Israel. Oh, atunci totul este mult mai simplu, s-a bucurat vânzătoarea. Acolo, femeile nu se complică prea mult cu moda, preferă haine din țesături naturale. Multe dintre ele preferă stilul boho, casual și country. Principalul lucru este ca totul din garderobă să fie cât mai confortabil. Consultantul a ales cele mai potrivite haine, după părerea ei, și le-a dat Lizei pentru probă. Elizaveta s-a pregătit să meargă în cabina de probă și, întorcându-se din întâmplare, a zărit din nou acea femeie ciudată în ochelari întunecați. Ea o urmărea clar. Liza începea să se simtă neliniștită. A intrat în cabina de probă, dar gândurile ei reveneau mereu la necunoscuta care o urmărea. Starea de spirit a dispărut, iar dorința de a alege haine s-a evaporat instantaneu. Scuzându-se în fața consultantului, Elizaveta a ieșit repede din butic. La ieșire, a observat silueta feminină cunoscută care se furișa după colț. Liza a făcut că nu a observat femeia care o urmărea și, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a trecut pe lângă ea. Dar, ajungând la prima cotitură, a întors brusc după colț. Acolo, ascunzându-se după un colț al centrului comercial, a început să-și aștepte urmăritoarea. Iar aceasta nu a întârziat să apară, și după câteva minute a apărut aceeași necunoscută în ochelari mari, care se uita confuză în jur. Liza a ieșit din ascunzătoare și a prins-o pe necunoscută de mână, înainte ca aceasta să apuce să înțeleagă ceva. De ce mă urmărești toată ziua? Ce vrei de la mine? După ce a examinat-o în sfârșit pe femeie de aproape, Elizaveta a realizat cine se află în fața ei. Era iubita soțului ei, care a atacat-o la înmormântare. Criminală, blestemată. Iubitul meu Andriușenca putrezește de 3 ani în pământ, iar tu te plimbi liber, umbli prin buticuri. Unde este justiția? Fată, ți-am explicat deja totul în ziua înmormântării. Credeam că ai înțeles totul. Trebuia să mă răzbun. Este datoria mea morală față de Andrei. Te-am urmărit toată ziua, așteptând momentul potrivit, dar nu am avut curajul, a spus urmăritoarea și a început să plângă. Noi și Andriușa ne-am iubit atât de mult. Dar părinții lui m-au considerat, o fată dintr-o familie defavorizată, o partidă nepotrivită pentru fiul lor și l-au obligat să se căsătorească cu tine.
Andrei mi-a spus că ești fiica unui prieten de afaceri al tatălui său, iar eu, între timp, am născut un fiu după moartea lui Andriușenca. Ai un fiu? A întrebat Liza, cu vocea căzând, amintindu-și de copilul ei care nu s-a născut. Da, a răspuns necunoscuta cu amărăciune, și este foarte greu să-l cresc singură. Lizei, care și-a pierdut copilul și, în principiu, nu l-a iubit atât de mult pe fostul soț, așa cum a realizat în închisoare, i-a fost brusc milă de fosta rivală. Cred că nu mai avem nimic de împărțit, a concluzionat Liza. Cum te cheamă? Am trecut prin atât de multe împreună, iar noi suntem încă străine. Marina, și pe mine mă cheamă Liza, dar probabil că știi deja. Da, mi-a vorbit despre tine. Marin, ascultă, oricum voi pleca în curând de aici, iar tu ai un copil de crescut, iar eu, indirect, sunt vinovată că el crește fără tată. Așa că, te rog, ia acești bani, sunt tot ce am acum la mine. După călătorie, îți voi mai da. Și ia și haina mea, căci paltonul tău este prea fragil, nu va rezista iernii aspre. Și cu aceste cuvinte, Liza și-a dat jos haina scumpă, care îi aducea aminte de trecut. De ce să fac asta? De ce nu pot accepta totul? Este o haină foarte scumpă. A refuzat Marina, încercând să-și păstreze resturile de mândrie. Aceasta mi-a dăruit Andrei cândva, așa că cred că ai mai multe drepturi asupra ei decât mine. Marina acum privea haina cu alți ochi, ca și cum încă mai păstra respirația lui Andrei. A luat cadoul cu mâinile tremurânde. Dar tu, cum rămâi, fără haină de sus? Iarna este afară. Am chemat deja un taxi. Va veni în curând, așa că nu te îngrijora pentru mine. Mai bine dă-mi numărul tău de telefon. Când mă întorc din călătorie, te voi vizita cu siguranță pe tine și pe micuțul tău. Fetele și-au schimbat numerele de telefon și s-au despărțit, aproape ca prietene. Iată și taxiul meu, a spus Liza și a făcut cu mâna Marinei la revedere. Iar după câteva zile, părinții au dus-o pe Liza în vacanță și să-și îmbunătățească sănătatea în Israel. Acolo locuiau cunoscuții lor, așa că puteau să-i viziteze și pe aceștia și să se întâlnească cu vechii prieteni. Liza, ți-ar prinde bine clima din Israel, o convingea mama ei. Aici ai Marea Mediterană, Marea Roșie și Marea Moartă. Alege, nu vreau. Dacă te sători de mare, poți să te bronzezi pe plaja lacului Kineret. Și medicii de aici sunt printre cei mai buni. Te vor pune pe picioare imediat. Desigur, februarie nu este cea mai bună lună pentru not. Dar stațiunile Mării Moarte sunt accesibile pe tot parcursul anului, iar dacă vom rămâne aici mai mult, vom putea să ne bucurăm de vacanța din Israel din plin. Mamă, tocmai am ajuns. Credeți că voi fugi de aici? S-a mirat Liza de insistența mamei. Ei bine, poate că nu vei fugi, dar poți foarte bine să stai toată ziua în cameră și să refuzi să mergi pe plajă. Și eu nu te cunosc, se plângea mama, dar ai nevoie de aer proaspăt de mare, trebuie să fii mai mult la soare pentru a scăpa de această culoare pământie a feței. Am o față normală, a încercat Elizaveta să contest. Dar te-ai mai uitat în oglindă? Mamă, nu începe. Uite, am citit într-o revistă că trebuie să bei suc de morcovi pentru a obține un bronz uniform și frumos. Am convenit deja în bucătărie că la restaurantul local ne vor pregăti în fiecare dimineață suc proaspăt de morcov. Tata nu vrea să se bronzeze, așa că se va descurca și fără suc de morcov, iar noi două vom bea. Nu-i așa, fiica mea? Ei bine, bine, vom bea, dar nu mai vreau să-mi dai lecții. Bine, bine, tac. Liza a urmat toate recomandările medicilor și, după o lună, s-a transformat cu adevărat. Acum, în această tânără frumoasă și îngrijită, plină de sănătate, nu mai era de recunoscut fosta condamnată. Dar tot ce este bun se termină repede. Așa că această vacanță de poveste a ajuns la sfârșit. Afacerea tatălui Lizei necesita prezența lui, iar întreaga familie a trebuit să se întoarcă în Rusia. Dumnezeule! În sfârșit, suntem acasă, a suspinat Liza. E bine în vizită, dar, recunoaște, mamă, acasă este totuși mai bine. Fiică, dacă nu ar fi afacerile tatălui, am fi rămas acolo încă câteva luni. Dar, din păcate, tatăl tău este un om foarte ocupat, iar noi nu putem rămâne mult timp în țara străină fără el. Și nu putem lăsa niciun tată singur. Știi că are probleme cu inima. Cine știe ce se poate întâmpla? Mamă,
Nu trebuie să te justifici. Eu m-am săturat de această vacanță și de recomandările medicale nesfârșite. Tatăl a plecat imediat în afaceri, iar în timp ce mama se ocupa de treburile gospodăriei, Liza a decis să răsfoiască știrile. În ultima lună nu s-a întâmplat nimic special. De câteva ori în oraș a fost întrerupt curentul, de 2 ori apa, iar odată a fost o mare avarie la canalizare. Nimic special, viața obișnuită a orașului. Elizaveta era pe cale să închidă laptopul, dar atunci a observat cu colțul ochi o fotografie ciudată. Pe ea era imaginea unui cadavru de femeie, al cărei chip nu se vedea, dar Lizei i-a atras atenția o haină de blană cunoscută. Citind rapid articolul de știri, Elizaveta a rămas șocată și și-a acoperit fața cu mâinile. În știri se menționa că acum o săptămână, necunoscuți au atacat-o pe Marina Soboleva cu scopul de a o jefui, lovind-o cu ceva greu în cap. Din cauza leiunilor craniocerebrale, femeia a murit pe loc. Poliția solicită informații de la oricine știe ceva despre acest caz. Doamne, aceasta este Marina, căreia i-am dăruit haina mea. A rămas un copil. Noaptea, Liza a dormit prost. Toată noaptea a fost chinuită de coșmaruri, imagini ciudate îi apăreau în fața ochilor, torturându-i conștiința. Se trezea periodic în transpirație rece și, cu ușurare, înțelegea că a fost doar un vis înfricoșător. Dimineața, abia reușind să se pună în ordine după noaptea nedormită, Elizaveta a decis să meargă la poliție pentru a afla detalii despre moartea Marinei și, de asemenea, pentru a se interesa de soarta copilului ei. Într-un birou sufocant și frumos, la masă stătea un bărbat de vârstă medie în civil. Era investigatorul Comitetului de Investigații. Aici se investigează cazul omorului Marinei Soboleva. Despre asta i-au spus Lizei la poliție. Ce aveți? A întrebat investigatorul, fără salut, într-un mod brutal. Vreți să comunicați ceva important despre caz? Bună ziua! Este vorba că o cunoșteam pe decedată. Nu foarte bine, desigur, dar am reușit să discut cu ea de câteva ori, iar haina în care a fost găsită, i-am dăruit-o eu. Nu știu, poate că nu este important, dar când am văzut acea fotografie în știri, unde Marina zăcea cu fața în jos în haina mea, m-a cuprins o senzație ciudată, ca și cum aș fi văzut propriul meu corp întins pe pământ. Din spate, părea foarte asemănător. Asta este interesant, a spus investigatorul, apropiindu-se de ea. Când, spui, i-ai dăruit haina Marinei Soboleva, în care a fost găsită mai târziu moartă. Cu câteva zile înainte de plecarea mea în Israel. Plecam acolo pentru tratament. Am fost plecată o lună din oraș, tocmai m-am întors ieri. Seara, după ce am aterizat, am decis să răsfoiesc știrile, iar acolo a fost așa ceva. Așa. Cine poate confirma toate acestea? Știe cineva că i-ai dăruit haina Marinei? A întrebat investigatorul, interesat. Nu, deși mama știe. În acea zi am fost la cumpărături și am revenit acasă la părinți cu taxiul, fără haină. Eu i-am dat Marinei o blană direct în centrul comercial. M-am dezbrăcat de ea și i-am înmânat-o. Apoi m-am așezat în taxi. Era aproape de casă. Mama s-a mirat și ea unde am dus blana. A crezut că am uitat-o în taxi. A trebuit să-i povestesc despre cadou. Și ce necesitate era să dăruiesc așa, pe stradă, o blană unui om pe care nu-l cunosc bine. Ca să înțelegeți fapta mea, cred că trebuie să vă povestesc întreaga istorie a întâlnirii noastre cu Marina, de la început, altfel nu se poate. Ei bine, faceți un efort să explicați. Sunteți singura persoană care poate aduce măcar o urmă în această crimă. Sincer, de la început, unele date nu se potrivesc. Așa cum am aflat, decedata Soboleva nu era o femeie înstărită, să nu ne ascundem. Ea abia reușea să se descurce, iar acum, brusc, o blană atât de scumpă. Se presupune că au atacat-o cu scopul de a o jefui, dar nu au luat blana scumpă. Iar în portofelul ei nu era nimic de luat. Și acum, cel puțin, înțeleg de unde avea această blană. Așa că spuneți-mi, cum, unde și în ce circumstanțe v-ați întâlnit cu Soboleva? Fiecare detaliu poate fi util. Ne-am cunoscut acum 3 ani la înmormântarea soțului meu, Andrei Matviv. Cineva m-a lovit cu un băț în spate. M-am întors și am văzut-o pe Marina. Atunci nu știam că așa o cheamă. Voia să mă lovească din nou, dar m-am ferit. Apoi s-a dovedit că ea era amanta soțului meu decedat. Mai bine zis,
Ea era logodnica lui, pe care o iubea cu adevărat, spre deosebire de mine. Eu am fost căsătorită cu el din voința părinților. Dar am aflat asta abia după moartea soțului, de la Marina. Și de ce a venit ea acolo? M-a învinovățit pentru moartea lui Andrei și a vrut să se răzbune. Ați fost cumva implicată în moartea lui? Am stat 3 ani în colonie pentru omor din culpă. Soțul era beat în acea seară, mă obliga să învăț să trag cu pușca, se juca cu arma în timp ce eu o țineam în mână și striga la mine să țin arma mai bine și să învăț să trag, iar eu eram foarte nervoasă și din panică am apăsat din greșeală. Și țeava puștii se sprijinea în acel moment de el. Andrei a murit pe loc. Și după asta, toată lumea m-a blestemat, și părinții lui, și prietenii, și amanta, despre care am aflat doar la înmormântare. Deci, părinții soțului tău ți-au dorit și ei moartea. Da, ei au strigat în instanță că 3 ani pentru omorul fiului lor este prea puțin, mi-au dorit să mor în închisoare. Și dacă mă gândesc să ies vie din colonie, au promis că vor face dreptate singuri și vor face tot posibilul să mă trimită în lumea de dincolo, după Andrei. Deci, te-au amenințat. Ei bine, îi poți înțelege, a spus Liza, privindu-și ochii în jos. Până la urmă, fiul lor unic a murit și cât de greu mi-ar fi să recunosc asta, sunt totuși implicată în moartea lui. Dar de ce ai decis să-i dăruiești Marinei Blana? După ce a încercat să te omoare, un gest ciudat. În acea zi, Marina m-a urmărit, dar am descoperit urmărirea și am așteptat-o lângă centrul comercial. Și Marina a recunoscut că voia să se răzbune pe mine pentru moartea lui Andrei, dar nu a reușit să se decidă. Apoi a început să plângă, mi-a povestit cum s-au iubit ei doi, Andrei și ea, și că a născut un fiu după moartea lui. Trebuie să-l crească singură. Mi-a fost milă de ei și de copil și am vrut să fac ceva pentru ei. I-am dat toți banii pe care îi aveam la mine și această blană. Oricum, Andrei mi-a dăruit-o și mi-a fost greu să mă uit la ea din cauza amintirilor. Așadar, susții că atunci când ai văzut fotografia victimei, îmbrăcată în blana ta, ți-a fost rău, pentru că Marina, din spate, semăna cu tine în acea îmbrăcăminte? Da, exact așa. Și dacă cineva ți-ar fi arătat o fotografie cu tine în această blană, ar fi putut să te confunde cu Marina? Nu știu, probabil. Dacă mi s-a părut că din spate semăn cu mine, atunci cred că ar fi putut să mă confunde. Și de ce mă întreb despre asta? Crezi că atacatorul ne-a confundat pe noi cu Marina? Nu am spus asta. Tu singur ai spus-o. Acum gândește-te bine. A fost cineva, în afară de decedata Soboleva, care ți-ar fi dorit moartea. Părinții lui Andrei au exprimat amenințări și blesteme, dar nu e serios, nu-i așa? Asta nu se consideră. Ancheta nu a răspuns nimic la asta, doar a privit-o atent pe Liza. De ce taci? L-a întrebat vizitatoarea, nerăbdătoare să aștepte un răspuns. Să nu facem concluzii pripite. Voi verifica informațiile pe care mi le-ai oferit și voi lua legătura cu tine dacă va fi necesar. Dar dacă ți amintești ceva sau afli ceva, sună-mă neapărat. Iată numărul meu de telefon. Sună-mă oricând. Nu te sfi. Nu vreau să te rețin mai mult. Mulțumesc pentru informațiile oferite. Liza a părăsit clădirea comitetului de investigații cu un sentiment ciudat. În capul ei se învârtea o idee obsesivă. Dar ce-ar fi dacă moartea Marinei în blana ei și această asemănare nu sunt deloc o coincidență? Dacă este așa, atunci criminalul, aflând că a greșit ținta, ar putea acum să o aștepte pe Liza undeva după colț? Ajunsă acasă, Elizaveta a început să-și amintească evenimentele de dinainte de plecarea ei în Israel. Nu și-a amintit nimic neobișnuit, în afară de întâlnirea cu Marina, dar incidentul din colonie l-a văzut acum dintr-o cu totul altă perspectivă. Când era însărcinată, a fost atacată în duș de 2 colege de celulă. Ele au bătut-o crunt, după care Liza a pierdut copilul. Nimeni nu a pedepsit atacatoarele, deși Liza le-a indicat direct. Iar în spital, după avorturi și curățare, când Elizaveta plângea și se plângea, Doamne, de ce mă pedepsești? Chiar am păcătuit atât de mult încât chiar aici continui să mă pedepsești? Un medic care trecea pe lângă ea a spus brusc, nu Dumnezeu te pedepsește. Dumnezeu este prea ocupat cu afacerile sale de amploare universală pentru a se preocupa de niște oameni mărunti. El este orb și surd la rugăciunile noastre. De aceea, oamenii sunt nevoiți să restabilească singuri justiția. Ai suportat o pedeapsă meritată, ai rănit oameni, acum plătește. Despre ce vorbești?
Pe cine am rănit? S-a mirat Liza. Eu deja plătesc pentru o întâmplare stupidă cu libertatea mea. Pentru viața umană furată și durerea fără mângâierea părinților, te-ai gândit să plătești cu 3 ani ridicoli în colonie? Nu este suficient ce ți s-a întâmplat. Ar fi trebuit să mori împreună cu nenorocitul tău. Atunci părinții băiatului pe care l-ai ucis ar fi primit măcar un pic de liniște. Liza a crezut atunci că medicul a manifestat astfel compasiune față de durerea socrilor ei, dar acum s-a gândit la adevăratele motive ale acestui comportament ciudat. Eu nu am făcut nimic acelor femei în colonie. De ce m-au bătut atunci? Și nici nu au spus nimic. M-au bătut în tăcere. M-au lovit intenționat cu picioarele în burtă. Ce le-ar fi putut deranja copilul meu? Și toate drumurile duceau din nou la socri. Dacă înțelege corect, copilul era un potențial moștenitor, nu doar după moartea lui Andrei, ci și după moartea bunicii și bunicului. Nu cumva și-au ridicat mâna asupra propriului nepot. S-a îngrozit Liza, trebuie să mă consult cu cineva pentru a descurca această gâlceavă. Cu aceste gânduri, Elizaveta a ieșit din casă și s-a dus la notar. Deoarece nu s-a programat dinainte, a trebuit să aștepte mult în rând, dar Liza era hotărâtă să afle totul cât mai repede, așa că a suportat toate greutățile zilelor notariale, iar după câteva ore, în sfârșit, a venit și rândul ei. A intrat în birou, iar la masa masivă din stejar stătea un bărbat deja obosit, care nu-și ascundea iritarea. Cu ce problemă? A întrebat el brusc, fără să-și ridice privirea către Liza. Aș dori să mă consult, a răspuns vizitatoarea timid. Ei bine, dacă ai venit, consultă-te. Care este întrebarea ta concretă? Înțelegi, acum 3 ani soțul meu a murit. Nu am intrat în moștenire, dar eram însărcinată cu el în momentul morții. Copilul nu s-a născut. Aș dori să știu dacă copilul meu ar fi putut avea vreo pretenție, dacă s-ar fi născut. Draga mea, de ce să întregi despre ceva ce nu se va mai întâmpla? De fapt, acum nu există copil, așa că ce contează ce ar fi fost dacă ar fi fost viu? Dacă ar fi fost. Înțelege, este foarte important, a replicat răbdătoare Liza. Problema este că nu am pierdut copilul doar așa. Am fost bătută crunt, lovită cu picioarele în burtă. Suspectez că a fost făcut intenționat pentru a scăpa de un potențial moștenitor. De aceea am vrut să aflu, de fapt, la ce ar fi putut avea dreptul copilul meu și dacă asta ar fi putut fi motivul morții lui. Te rog, ajută-mă să înțeleg, a implorat Liza. Da, văd că este o problemă serioasă și complicată, a suspinat notarul. Ai la tine vreun document despre moartea soțului tău? Am doar un certificat de la starea civilă. Mi-au spus că în acest caz nu se eliberează certificat de divorț, iar certificatul de deces l-au primit socrii mei. Ei s-au ocupat de înmormântare. Bine, hai să vedem ce avem. Acum vom verifica în registrul moștenirilor. Va dura ceva timp. Internetul merge greu astăzi, iar bazele de date se încarcă lent, așa că de la mine nu depinde nimic. Aha, dar ai noroc. S-a încărcat repede. Există un Matviv Andrei Mihailovici. Notarul a început să studieze cu atenție conținutul dosarului de moștenire și după câteva minute de citire concentrată, s-a întors cu o față surprinsă către vizitatoare. Ai dreptate, i-a spus notarul Lizei în legătură cu suspiciunile ei, pentru a scăpa nu doar de un copil nenăscut, ci și de tine în plus. Știi că și tu erai moștenitoare, deoarece soțul tău nu a lăsat testament. Soțul tău era un om foarte bogat. Avea nu doar bunuri imobiliare obișnuite și alte proprietăți, ci și câteva companii financiare în proprietate. Cred că tocmai acestea nu au vrut să ți le lase. De ce nu ai intrat în moștenire în termenul legal? Nu am putut, a murmurat Liza, nervoasă jucându-se cu curea poșetei. Ai fost bolnavă? A presupus notarul. În colonie. Am ispășit pedepsa pentru omor din culpă. Elizaveta a suspinat și s-a simțit mai ușor în suflet după ce a spus adevărul. Ce întorsătură! S-a lăsat înapoi notarul în scaun. Și când ai ieșit? Cu puțin mai mult de o lună în urmă. Atunci trebuie să te adresezi urgent instanței cu o cerere de restabilire a termenului de intrare în moștenire din cauza șederii în locuri de detenție. Ai la dispoziție 6 luni după ce motivele care împiedicau intrarea în moștenire au dispărut, așa că sfatul meu este să nu întârzi cu acest lucru și să depui cererea cât mai curând. La cerere, atașează un certificat de la instituția corecțională. Îți mulțumesc foarte mult. Liza i-a mulțumit notarului. Da,
Nu pentru nimic. Sper că temerile noastre nu se vor confirma. Și după depunerea unei astfel de cereri, nu te vei afla în pericol. Mult noroc! Elizaveta a ieșit din biroul notarului cu inima tremurândă de emoție. Soarele își termina deja cursa zilnică pe cer, se făcea seara afară, era sfârșitul lunii martie, așa că se întuneca de vreme. Ce să fac acum? Se gândea Liza, dar dacă totul este legat de această moștenire blestemată. A scotocit în poșetă și a scos un card cu numărul de telefon al investigatorului. El a cerut să fie anunțat dacă apare vreo informație nouă. Liza și-a amintit și a format numărul de pe card. În telefon s-au auzit tonuri lungi, iar după câteva secunde a răspuns o voce bărbată supărată. Da, vorbește. Bună ziua, sunt Liza Matviva. Îți amintești, am fost la tine ieri în legătură cu Marina Soboleva și blana ei, a reamintit ea vizita recentă. Da, desigur, îmi amintesc. Vocea investigatorului s-a încălzit vizibil. S-a întâmplat ceva. Tocmai am ieșit de la notar, iar el mi-a spus că încă pot pretinde la moștenire după moartea soțului meu. Și acolo este foarte mult bun, inclusiv o companie întreagă. Notarul a spus că asta ar fi putut fi un motiv pentru tentativă. Așa, întoarce-te urgent la biroul notarului și nu ieși de acolo. Cheamă imediat un taxi și vino repede la mine. Nu vorbi cu nimeni. Și nu te mișca de pe loc până când nu vine taxiul. M-ai înțeles? Viața ta este în pericol serios. Acum sunt absolut sigur de asta. Liza a urmat cu strictețe toate instrucțiunile investigatorului și deja după o jumătate de oră se afla din nou în biroul lui. Elizaveta Petrovna, cu o mare probabilitate, socrii tăi au pus o recompensă considerabilă pe capul tău. Și acum, cel mai probabil, ei știu deja că tentativa anterioară a eșuat complet. Mă îndoiesc că asta îi va opri. Totuși, cât timp se desfășoară ancheta în cazul crimei Marinei Soboleva, ei ar putea să se ascundă pentru o vreme, așa că va trebui să-i prindem cu momeala. Cum adică? A întrebat surprinsă Liza, încă neînțelegând ce-i propune investigatorul. Notarul ți-a sugerat să depui o cerere pentru restabilirea termenului de intrare în moștenire, corect? Da, a confirmat Elizaveta. Depune. Și nu doar depune, dar anunță-ți socrii despre asta, astfel încât să știm sigur că au primit informația necesară. Dar asta ar putea să-i provoace, s-a speriat Liza, gândindu-se la ce a trecut prin minte. Corect, asta este și planul. Trebuie să-i provocăm, iar dacă ei au încercat să te omoare, dar te-au confundat cu Marina din cauza blănii pe care i-ai dăruit-o, atunci acesta este șansa noastră de a-i prinde în flagrant și de a-i închide pentru mult timp. Numai atunci vei fi complet în siguranță. Înțelegi ce-ți spun? Se pare că da, a spus Liza cu neîncredere. Perfect. Voi aloca operativ pentru tine începând de mâine. Ei te vor urmări, așa că nu te îngrijora în legătură cu asta. Numai, te rog, chiar dacă observi că ești urmărită, nu te uita înapoi și fă-te că nu observi nimic. Ești de acord? Da. Acum cheamă din nou un taxi și nu ieși nicăieri până nu te sun. Mâine îți voi spune când trebuie să ieși din casă pentru a depune cererea. Între timp, pregătește toate documentele necesare. Bine? Liza a dat din cap. Inima ei bătea ca unui iepure speriat, dar înțelegea perfect că trebuie să facă ceva pentru a nu trăi toată viața în frică, așteptând să fie lovită în cap, la fel ca Marina. A chemat un taxi și a plecat acasă. Nu le-a spus părinților nimic, pentru a nu-i speria. După ce s-a mai liniștit, Liza a intrat pe site-ul instanței de judecată, unde a găsit șablonul necesar pentru cerere, l-a imprimat. Tatăl ei lucra adesea de acasă, așa că în biroul lui era toată tehnica necesară. După ce a completat formularul și a făcut copii ale documentelor anexate, Liza a respirat ușor. Acum nu-i mai rămânea decât să aștepte apelurile investigatorului. Totul era deja pregătit pentru următorul pas. Noaptea aceasta, Elizaveta a dormit din nou neliniștită. Coșmarurile nu au încetat să o urmărească. De data aceasta, ea a apărut în vis Marina. Ea stătea în mijlocul unei camere întunecate, palidă ca moarta, și se uita înfricoșător la Liza, fără să spună nimic. Deodată, au apărut niște umbre negre și au tras-o pe Marina, speriată de moarte, undeva. Ea se agăța disperată de tot ce ieșea în cale, rupându-și unghiile până la sânge, iar strigătul ei sfâșietor, fiule, a ajuns la Liza în acel moment,
Liza a reușit în sfârșit să se trezească, scuturându-se de viziunea terifiantă, și a sărit în picioare, ca și cum ar fi fost cu adevărat martoră la evenimentele de coșmar văzute în vis. Inima îi bătea din nou nebunește, iar aerul îi lipsea, pe frunte i-a apărut un transpirație rece și lipicioasă. Doamne, dar Marina are cu adevărat un băiețel, am uitat complet de el în această agitație. Liza s-a uitat la ceas. Era 3:15 dimineața. După un astfel de vis, cu siguranță nu voi mai putea dormi. Mă voi duce mai bine să-mi fac o cafea, a murmurat ea și a plecat spre bucătărie. Cafeaua a alungat complet resturile de somn, iar mintea ei a devenit mai clară. Liza a scuturat amintirile coșmarului nocturn și s-a pregătit pentru o nouă zi. Trebuie să fiu pregătită, cine știe când va dori investigatorul să sunete, se gândea ea. Elizaveta nu s-a înșelat în calculele ei. Fiind bărbat, investigatorul nu avea de gând să se implice în nuanțele feminine ale pregătirii pentru ieșirea pe stradă. Deja la 8 dimineața a sunat telefonul. Desigur, era el. Alo, a răspuns Liza. Bună ziua, sunt investigatorul Timofev. Am numărul tău notat. Ieri am finalizat toate documentele necesare, iar astăzi ți-au fost alocați operativi. Poți merge la instanță chiar de dimineață. Cred că nu ar trebui să pierdem nicio clipă. Fiecare întârziere este o nouă oportunitate pentru cei care te vânează acum. Încă nu știm dacă socrii tăi au atacat-o pe Marina sau au angajat pe cineva, așa că fii atentă și amintește-ți toate instrucțiunile mele. Tipic bărbat, s-a gândit Liza și a închis telefonul. Bine că din cauza acestui coșmar sunt pe picioare de la 3 și m-am putut pregăti. Altfel ar fi trebuit acum să-i explic investigatorului de ce nu pot merge la instanță de dimineață. Ieri, Elizaveta s-a familiarizat cu programul de lucru al instanței de judecată. Se deschideau la 9, așa că, având în vedere drumul, putea deja să iasă din casă. Liza a așteptat încă o dată în rând, acum la biroul instanței, și a suspinat ușurată când, în sfârșit, s-a terminat această procedură birocratică de depunere a unei singure hârtii, pentru care a trebuit doar să stea în rând. În holul instanței, la ieșire, a trimis prin mesager un mesaj scurt investigatorului. Cererea a fost depusă. Mă duc acasă. După un minut a venit răspunsul. Excelent. Acasă cu taxiul, iar din casă anunță-ți socrii că restabilești termenul de intrare în moștenire. Când scrii, trimitem un screenshot al mesajului tău, iar dacă primești un răspuns, trimitem și acela și tot ce primești. Liza a ajuns acasă fără incidente. În ciuda polițiștilor alocați ei, nu a putut scăpa de sentimentul de frică care o urmărea încă din noapte. Acum, când Elizaveta știa că socrii ei ar putea fi implicați în moartea Marinei și că victima ar fi trebuit să fie de fapt nu ea, ci Liza, a avut periodic atacuri de panică. Inima începea să bată disperat în piept. Din cauza ritmului său nebun, oxigenul nu ajunge în cantitatea necesară la creier, așa că îi lipsea aerul și era amețeală. A trebuit să se oprească și să respire adânc, ca un pește aruncat pe țărm. După ce a luat un calmant, Liza i-a scris fostei soacre: Bună ziua, Anna Sergivna, sunt Liza, te informez că am depus o cerere pentru restabilirea termenului de intrare în moștenire. Sper că asta nu va cauza probleme. Elizaveta a făcut un screenshot al ecranului smartphone-ului cu acest mesaj și l-a trimis imediat investigatorului. După aproximativ 10 minute, telefonul a vibrat, anunțând sosirea unui mesaj. Deja nu a mai rezistat soacra. În mesager s-a afișat un întreg tablou al discursului ei aprins de răspuns. Cum ai avut, nenorocito, curajul să faci asta? Nu doar că mi-ai distrus fiul, dar acum te îndrepți și spre bunurile noastre. Nu vei vedea moștenirea, ca pe propriile tale urechi. Mă voi pune în calea ta, voi ieși din piele, dar nu-ți voi da niciun ban. Dumnezeu să mă ierte, nu am dorit o astfel de soartă pentru fiul meu. Cine ar fi putut ști că vei fi o astfel de fiară și că îl vei ucide pe Andrei, pentru a-ți întinde laba sângeroasă asupra afacerii noastre? Mai bine ar fi fost să trăiască cu ea, așa că ar fi rămas în viață. Acum amândoi au suferit și poate că măcar în lumea de dincolo vor fi fericiți. Dar în locul lor ar fi trebuit să putrezească în mormânt tu, nenorocito. Blestemată să fie toată familia voastră deșert. Te blestem pe tine și pe părinții tăi să nu aveți nimic. Te blestem pe toți până la a 7-a generație. Liza nu a răspuns nimic la asta. A făcut doar un screenshot al conversației și l-a trimis investigatorului. După câteva minute, a venit răspunsul de la el. Minunat!
Se observă că soacra dumneavoastră este nervoasă și, evident, nu i-a plăcut intenția dumneavoastră de a intra în moștenire. Când o persoană este foarte nervoasă, începe să gândească prost și poate comite vreo prostie, iar pe ea o vom prinde pe aceasta. Despre moartea Marinei sunt deja informați și există o recunoaștere indirectă că în locul Marinei ar trebui să fiți dumneavoastră. Care ar fi următorul meu pas? A întrebat Liza investigatorul. Scrieți soacrei că mâine veți merge la notar pentru a depune cererea de moștenire. Liza a îndeplinit această sarcină a investigatorului. Îmi pare foarte rău că Andrei a murit, dar nu-l mai poți aduce înapoi, iar noi suntem în viață, așa că putem rezolva această problemă civilizat. Mâine voi merge la notar, unde se află dosarul de moștenire, pentru a depune cererea de moștenire. Sper că nu-mi veți pune obstacole în acest sens. Soacra a citit mesajul, dar nu a răspuns nimic. A doua zi, Liza s-a trezit plină de hotărâre. Astăzi urma să se decidă soarta ei. Fie va ajuta ancheta să prindă adevărații ucigași ai Marinei și astfel își va salva viața, fie se va dovedi că soacra ei nu are nicio legătură cu asta. Există totuși o probabilitate ca aceasta să fie doar o coincidență nefericită. Investigatorul a instruit-o pe Liza să coboare din taxi la începutul străzii și să meargă pe jos până la biroul notarului. Acest lucru va crește șansele de succes ale planului. Liza a ieșit din taxi și, stăpânindu-se cu greu să nu se uite în jur în căutarea ofițerilor de poliție și a urmăritorilor, a mers pe jos spre biroul notarului. Pe drum, a trebuit să treacă printr-un mic parc. În această perioadă a anului, era pustiu și nelocuit. Liza mergea pe alee, concentrându-se intens. Și deodată a auzit pași în spate. Liza s-a tensionat, dar nu a dat de înțeles, ci a accelerat pasul. Persoana care mergea puțin în spatele ei a accelerat și ea. Liza a simțit o frică teribilă. Nu mai putea rezista groazei care o cuprindea și aproape că a început să alerge. Persoana din spatele ei se apropia. Dar Liza, acționând conform instrucțiunilor investigatorului, nu s-a întors, nervii au cedat. Liza s-a oprit brusc, pașii străini nu se mai auzeau. Atunci a început să alerge și, cu groază, a auzit pașii care se apropiau de ea, apoi a simțit o lovitură puternică în spate. Cineva a atacat-o din spate și a doborât-o la pământ. Liza s-a lipit de pământ, și-a închis ochii și s-a strâns într-un ghem instinctiv, acoperindu-și capul cu mâinile în așteptarea loviturii. Dar aceasta nu a venit. Apoi a auzit zgomotul unei lupte. Deschizând ochii, Liza a văzut că doi tineri îl imobilizau pe al treilea, care se opunea cu disperare. În cele din urmă, au reușit să-i pună cătușele, după care unul dintre ei s-a apropiat de Liza, a ajutat-o să se ridice de la pământ și a spus: „Doamnă, sunteți bine?” „Cred că da”, a răspuns Liza în șoaptă, care încă nu putea să se dezmeticească după cele întâmplate. „Atunci rămâneți aici pentru a da declarații.” „Suntem ofițeri de poliție”, a explicat tânărul care se adresa ei. „Acest om a încercat să vă lovească în cap cu acest levier. Am prevenit atacul la timp. Acum vor veni medicii și specialiștii pentru a examina locul faptei și a ridica urmele crimei, iar apoi va trebui să mergeți cu noi la secție.” „Bine, cum doriți”, a murmurat Liza, palidă ca moartea. Medicii care au sosit au examinat-o pe Liza și au înregistrat urmele căderii ei pe pământ. Pe palme și genunchi avea zgârieturi, căci a alunecat pe asfalt în timpul căderii. Ciorapii de nailon erau distruși, deoarece nu au rezistat întâlnirii cu denivelările de pe asfaltul orașului. Bine că haina nu era scurtă, iar cu marginile ei putea să-și acopere genunchii zgâriați, tratați de lucrătorii medicali cu o soluție curativă. Zgârieturile după tratament o usturau, dar Liza a învățat clar din copilărie că rănile nu trebuie atinse cu mâinile, chiar dacă mâncărimea este insuportabilă. După examinarea locului faptei, atât criminalul, cât și victima au fost încărcați în transportul de serviciu și duși la cea mai apropiată secție de poliție. Acolo a sosit în curând investigatorul Timofev. El a dus-o pe Liza deoparte. „Iată că momeala noastră a funcționat. Capcana s-a închis. Acum vom afla cine se află în spatele tuturor acestor lucruri. Îți dau cuvântul că soacra ta a angajat acest criminal. Și anume el a ucis-o pe Marina. Eu nu cred în astfel de coincidențe. Dar soacrele nu vor fi arestate.” S-a mirat Liza. „Aveți puțină răbdare. Vrei să afli totul deodată, ca în serialele de detectivi. Așa ceva nu se întâmplă în viață. L-am prins pe executant. El ne va duce la comitentii.
Și când vom avea declarații de recunoaștere de la cel care te-a atacat, indicându-i pe soacra ta, atunci va veni și rândul lor. Criminalul prins în flagrant, mai întâi a încercat să se facă că nu înțelege de ce este suspectat. Șefule, mă ofensezi. De ce încerci să-mi pui în cârcă o altă vină? Nu am atacat pe nimeni, nici acum, nici vreodată. Această doamnă a început să fugă fără motiv, s-a împiedicat și a căzut. Nu am atins-o nici măcar cu degetul. Sazonov, aceasta a fost o operațiune specială, iar întreaga acțiune a fost înregistrată pe video, unde se vede clar cum ai împins victima din spate, iar când a căzut, ai ridicat levierul pentru a-i da o lovitură în cap. Și anume în acel moment au sosit ofițerii noștri și te-au dezarmat, așa că a te sustrage este inutil. Totul este înregistrat, iar fața ta se vede clar. Suspectul și-a aruncat o privire furioasă asupra ofițerului din colțul ochiului, cu ochii săi mici și strâmbi. Se vedea că mintea criminală lucra intens și analiza situația. Dar dacă Sazonov vrea să scape de coșuh, atunci trebuie să colaboreze cu noi. Suspectul s-a tensionat imediat și, deși a încercat să facă pe indiferent, era evident că asculta cu atenție. Iar ofițerul a continuat să-l abordeze. Spune-mi cine a comandat atacul asupra doamnei Matviva și vei avea noroc. Vei câștiga bonusuri pentru colaborarea cu ancheta. Și dacă îți mai amintești ceva interesant, atunci poate vei merge pe dosar ca martor. Tu nu ai inventat totul asta, nu-i așa? Suntem oameni, nevoia ne-a împins, iar acum niște bogați ne oferă să câștigăm rapid bani, lovind o femeie în cap. Cine ar refuza așa ceva? Așa a fost. Sazonov. Criminalul a tăcut, gândindu-se la toate argumentele pro și contra. Nu știa ce mai are poliția împotriva lui, așa că se temea să nu se compromită și să nu spună ceva în plus. Sazonov, răbdarea mea nu este nelimitată, iar oferta este unică. Așa că nu ai mult timp să te gândești. A ridicat vocea și a început să-l preseze ofițerul. Dacă acum joci la tăcere, atunci noi vom dovedi implicarea ta. Crede-mă, avem suficiente dovezi pentru asta. Și atunci te vom împacheta complet, iar tu nu vei avea parte de nicio clemență. Așadar, ce ai decis? Scrie, șefule, a răspuns Sazonov sec. Toți acești rude ai ei au inventat asta. Ce rude? Ale cui? Sazonov? Așa nu merge. Dacă ai spus A, atunci spune și B. De ce trebuie să scot fiecare cuvânt din tine cu cleștii? S-a indignat ofițerul. Vorbește așa încât să fie clar. Și nu te preface că este prima dată când dai explicații. Mi-am învățat biografia ta pe de rost. Ești o persoană cunoscută în lumea criminală, așa că nu te fă aici fetiță. M-au pus să atac această doamnă și soacra ei. Mi-au spus că ea l-a omorât pe fiul lor și trebuie să plătească pentru asta. Ce anume ți-au cerut să faci? Să scapi de nora lor cu orice preț. Ce înseamnă a scăpa? Ți-au explicat? Da, m-am gândit că poate doar să o rănesc, ca să nu-mi stea în cale. Dar femeia care a vorbit cu mine mi-a explicat clar că vrea să-și vadă nora în sicriu și speră că voi îndeplini cererea ei, iar ea, zice, nu va rămâne datoare și îmi va plăti generos serviciile. Dar întreaga sumă mi-a fost promisă doar după ce voi obține rezultatul. Și cât ți-au promis pentru o astfel de fleac? 50.000 imediat și încă 100 mai târziu. Și unde sunt banii primiți deja? Aveam datorii la pensie alimentară, am pus o parte acolo, iar o parte am cheltuit pe mâncare. Pe pensie alimentară? Ce noblețe! Sazonov! Ai decis să dai banii pentru omorul unui copil? Crezi că astfel vei câștiga iertarea lui Dumnezeu? Dar tu, șefule, nu mă speria cu Dumnezeu. Unde era acest Dumnezeu când mă bătea fără milă tatăl vitreg bețiv? De ce a permis Dumnezeu să fug de acasă, salvându-mi pielea? Ustrit m-a crescut. Crezi că am fost criminal din leagăn? Oh, dar nu-mi spune povestea ta lacrimogenă. Mulți au vieți dulci, dar criminali devin doar câțiva. Cei care aleg calea cea mai ușoară, e mai simplu să furi decât să câștigi. Sazonov s-a încruntat, s-a închis în cochilia lui invizibilă. Ofițerul, realizând că a greșit, a decis să repare situația. Îmi pare rău, Sazonov, nu ai nicio vină aici. Doar că astăzi este o zi nebună. Ai coordonatele comitentilor? Am murmurat suspectul. Mi-ai confiscat telefonul. Acolo sunt toate contactele.
Ofițerul a scos lucrurile confiscate în timpul percheziției personale a lui Sazonov. În pachet era un smartphone vechi cu sticla crăpată. Acesta este telefonul tău, Sazonov? Da. Are parolă? Nu există o astfel de funcție. Cum ți-au fost înregistrate comitentele? Tanti Ania, a murmurat executantul. Original, a zâmbit ofițerul de poliție. Ofițerul a răsfoit apelurile, a făcut câteva note și fotografii. Bine, Sazonov. Pentru astăzi ești liber. Dacă îți mai amintești ceva, anunță ofițerul de serviciu. Suspectul a fost dus, iar ofițerul a transmis informațiile obținute investigatorului, iar după câteva ore, la casa Matvivilor, părinții, au sosit mașinile de serviciu ale Comitetului de Investigație și Poliției. Clădirea a fost încercuită, de precauție. Investigatorul, împreună cu 2 ofițeri de poliție, s-au apropiat de ușa de intrare. Polițiștii s-au ascuns astfel încât să nu fie văzuți prin camera de supraveghere. Dar dacă cineva observa imaginea sau din fereastră, aceste măsuri de precauție erau inutile. Timofeev a sunat la sonerie, iar în curte a lătrat un câine. Dar în casă nu s-au auzit semne de viață. Investigatorul a sunat din nou. După un minut, o perdea s-a mișcat la fereastră, iar prin interfon s-a auzit o voce de femeie. Tânăr, nu vom cumpăra nimic de la tine și nu ne vom alătura sectelor. Pleacă de aici cu Dumnezeu. Anna Sergievna, deschideți, vă rog, sunt de la Comitetul de Investigație. În cazul uciderii fiului dumneavoastră sunt noi informații. Trebuie să discut cu dumneavoastră despre asta. A urmat tăcerea, dar după câteva secunde, încuietoarea electronică a început să bipăie, anunțând că ușa s-a deschis. Timofeev, urmat de 2 polițiști, a trecut prin curte sub lătratul câinelui din curte. Pe pragul casei stătea proprietara, fața ei reflectând o stare extremă de confuzie. Ce fel de informații noi sunt în cazul fiului meu? A întrebat îngrijorată mama lui Andrei. Ați dovedit că această nenorocită a tras intenționat, nu întâmplător? Nu chiar așa, dar sunteți foarte aproape de adevăr, a răspuns Timofeev. Unde este soțul dumneavoastră? De ce îl doriți? S-a alarmat Anna Sergievna. Ei bine, nu aș vrea să repet aceeași informație de 2 ori. Ar fi mai bine dacă l-ați chema și pe el. Atunci am putea să vă spunem amândurora scopul vizitei noastre. Este în bucătărie. Acum îl chem. Proprietara a dispărut în adâncul încăperii, iar după un minut s-a întors însoțită de soț. Matvivi Anna Sergievna și Mihail Stepanovic, a precizat investigatorul. Da, au confirmat proprietarii într-un glas. Sunteți arestați sub suspiciunea de tentativă de omor asupra doamnei Matviva Elizaveta Petrovna. Până când Liza și soacra ei nu au înțeles exact ce s-a întâmplat, polițiștii le-au pus cătușele și le-au scos din casă, așezându-le separat în 2 mașini de serviciu parcate în apropiere, pentru ca suspecții să nu poată discuta despre nimic pe drum. Au fost interogați și separat. Anna Sergievna, soțul dumneavoastră a dat deja declarații de recunoaștere, așa că a te apăra este inutil, a spus Timofeev, suspectul după fiecare scuză a ei. Mai mult, complicele dumneavoastră Sazonov v-a trădat deja pe amândoi, așa că avem mai mult decât suficiente dovezi ale vinovăției dumneavoastră. Îmi pare rău pentru dumneavoastră. Ca mamă, vă înțeleg perfect. Mama mea ar fi tăiat gâtul oricui pentru mine. Așa că vreau să vă ajut, dar vă împotriviți și vă înfășurați singură cu minciunile dumneavoastră. Fiule, dacă înțelegi, de ce m-ai arestat și de ce mă torturez aici de atâtea ore? Nu sunt vinovată de nimic. Desigur, nu sunteți vinovată. V-a pus diavolul să vă abateți de la calea cea dreaptă, iar acum căiți-vă și sufletul vă va fi mai ușor, a convins investigatorul. Dar trebuie să te căiești de păcate și la preot, iar aici nu este nici una, nici alta, a răspuns soacra Lizei, care spera încă să scape nepăsătoare. Investigatorul este mai bun decât orice preot. Poți să te căiești pentru orice, mai ales dacă este ceva pedepsit penal. Anna Sergievna, vă propun pentru ultima dată să nu agravați situația și să vă mărturisiți sincer totul, așa cum a făcut deja soțul dumneavoastră, altfel nu vă veți vedea prea curând cu el. Pentru că el va primi o pedeapsă minimă, iar dumneavoastră maximă, iar având în vedere vârsta, s-ar putea să nu ieșiți niciodată pe ușa în față, ci doar cu picioarele înainte. Credeți că fiul dumneavoastră ar dori o astfel de soartă pentru mama lui? De ce nu-i dați odihnă nici măcar în cealaltă lume?
Anna Sergievna nu a mai rezistat și a început să plângă. Își acoperea fața cu mâinile, plângând cu voce tare. Oh, fiule, pe cine ne-ai lăsat pe noi, pe tatăl tău? Lumea albă nu ne mai este dragă după plecarea ta. Anna Sergievna, beți apă, a propus investigatorul, întinzându-i suspectului un pahar cu apă. Soacra Lizei a băut apă și s-a liniștit. Anna Sergievna, dacă nu doriți să colaborați, atunci sunt nevoit să fac o confruntare. Investigatorul a sunat pe cineva la telefon, iar după 5 minute, Liza a intrat în birou. Iar această nenorocită, ce face? Imediat a ieșit din echilibrul ei emoțional. V-am avertizat, Anna Sergievna, a amintit investigatorul. Nu ați vrut să colaborați cu ancheta, iar noi suntem nevoiți să recurgem la instrumente suplimentare pentru a obține dovezi. Acum va avea loc o confruntare între dumneavoastră și victima. Cine este victima aici? Aceasta este victima? Eu am suferit din cauza acestei criminale. Eu și soțul meu ar trebui să fim recunoscuți ca victime, iar această nenorocită ar trebui să fie închisă pe viață. Astfel de oameni nu ar trebui să umble pe pământ și să întunece lumea albă. Anna Sergievna, vă rog să vă abțineți de la insulte, a observat Timofev. Așa cum înțeleg, o cunoașteți pe doamna Matviva Elizaveta Petrovna? Această nenorocită nu a schimbat nici măcar numele de familie. Soacra s-a aprins din nou, dar cum te mai poartă pământul? A ucis fiul meu pentru a-și băga mâna în averea noastră. Și are și tupeul să poarte numele lui după crimă. Anna Sergievna, vă rog să vă liniștiți, a cerut Timofev. Înregistrați în procesul verbal, domnule investigator, s-a adresat lui suspecta. Cer să-i se interzică să poarte numele fiului meu decedat. Nu are dreptul să poarte numele lui după ce a făcut cu el. Știți ce a făcut această nenorocită? A tras în el de aproape cu pușca, iar apoi a spus că a fost un accident, iar pentru această crimă rece și premeditată a primit doar 3 ani. Ce înseamnă 3 ani pentru viața unui tânăr care avea totul înainte? Anna Sergievna, nu avem astfel de competențe. Dacă considerați că nu are dreptul să poarte numele fiului dumneavoastră, apelați la instanță. Aici se rezolvă o altă problemă. Afirmați că nu ați amenințat niciodată nora dumneavoastră. Dar ea spune exact contrariul. Și chiar a arătat capturi de ecran ale corespondenței dumneavoastră cu ea, unde o blestemați și spuneți că în locul Marinei Soboleva și al fiului dumneavoastră, în mormânt ar trebui să putrezească Elizaveta. Apropo, de unde ați aflat despre moartea Marinei Soboleva? Ei bine, nu mai amintesc, cred că din ziare, a răspuns suspecta panicată. Și ce ziceți despre amenințările adresate Matvivei? Nu o numiți așa, a șoptit suspecta. Bine, ce ziceți despre amenințările la adresa Elizavete Petrovna? Am tot dreptul să fac asta, după ce mi-a luat fiul. Ce acum? Mamei nu este permis să amenințe criminala fiului ei, dacă statul nu poate restabili justiția. Dar voi ați mers mult mai departe în căutarea justiției, nu-i așa? Sazonov ne-a spus cum a ucis din greșeală o altă femeie din cauza voastră. Este foarte supărat pe voi, pentru că acum, în loc de o crimă, are 2 pe conștiință, omor și tentativă de omor. Și ar fi putut să ne ofere o fotografie mai bună, ca să nu fie nevoit să recunoască ținta după haină. Nu v-ați gândit la asta, nu? Cum așa? Ați gândit la toate, dar la haină ați greșit. Dar cine a obligat-o pe nenorocita Marina să poarte haina aceea blestemată atunci? Ea este vinovată. Dacă nu ar fi purtat-o, acum ar fi fost în viață, a spus suspecta și s-a oprit. Dar ți-am spus că este vorba despre Marina, a observat investigatorul. Ei bine, dacă ați început să fiți sinceră, atunci vă voi spune un secret. Am găsit levierul cu care a fost ucisă Soboleva. Sazonov nu a avut mintea să schimbe arma crimei și a umblat după Liza cu același levier, iar pe el experții au găsit urme de ADN aparținând Sobolevei, dar și urme de mâini și ADN-ul lui Sazonov, așa că avem declarațiile lui de recunoaștere, inclusiv mărturii împotriva dumneavoastră și a soțului dumneavoastră. Anume pe voi vă numește comitentia ai crimei Elizavetei Petrovna, și anume voi i-ați dat o informație greșită, descriind prost victima presupusă și oferind o fotografie cu haina aceea blestemată, pe care mai târziu au găsit-o pe Soboleva. Aveți ceva de adăugat sau de contestat? Anna Sergievna a tăcut, aruncând din când în când priviri furioase fie asupra investigatorului, fie asupra nurorii. Anna Sergievna,
Vina dumneavoastră este deja dovedită. Materialul necesar în volum suficient pentru instanță l-am adunat deja, așa că discuția noastră are un caracter mai degrabă moral decât juridic. Suspecta s-a înfipt cu privirea în Timofeev, iar el a continuat. Nu vă ascundeți ura față de victimă. Sunteți convinsă că ea este vinovată de moartea fiului dumneavoastră și că a făcut-o intenționat și din motive egoiste, pentru a se apuca de averea dumneavoastră de familie. Așadar, motivul faptei este evident. Complicii, inclusiv soțul dumneavoastră, au dat declarații de recunoaștere, au colaborat cu ancheta și vă indică pe dumneavoastră ca principalul inițiator al acestei nelegiuiri. Așa că instanța nu va avea nicio îndoială cu privire la vinovăția dumneavoastră. Iar soțul dumneavoastră nu este atât de bătrân, așa că va ispăși cei 3 ani și va ieși pe ușa din față cu conștiința curată. Iar pentru a nu se simți singur în timp ce dumneavoastră sunteți în închisoare, va lua o tânără și a meritat să se supere pe Nora pentru a petrece apoi 10 ani în închisoare și a-și pierde soțul. A meritat. Dacă ar fi fost nevoie, aș fi făcut orice pentru fiul meu. Această nenorocită nu ar trebui să trăiască după ce a făcut, iar dacă nici instanța pământească, nici judecata divină nu vor să se implice, atunci eu voi restabili justiția. Cu aceste cuvinte, Anna Sergievna a sărit cu o viteză incredibilă pentru o femeie de vârsta ei și s-a aruncat asupra Lizei, ca o pisică furioasă care își apără puii. Investigatorul a reușit cu greu să se apropie pentru a o dezlie de Liza, suspecta se zbătea și zgâria. A fost necesar să se cheme un convoi, deoarece Timofeev nu putea face față acestei femei nebune, care părea că a scăpat de sub control. Medicii care au sosit au înregistrat numeroase zgârieturi nu doar pe Liza, ci și pe investigator. Au fost prelevate probe de sub unghii de la Anna Sergievna și s-au fotografiat unghiile rupte, pe care le-a deteriorat încercând disperat să-i zgârie ochii nurorii urâte. Incidentul care a avut loc a agravat doar vina soacrei Lizei. În cele din urmă, ea s-a predat sub greutatea acuzațiilor aduse și a mărturisit totul. Investigatorul a chemat-o pe Liza pentru a-i comunica că materialele cazului au fost trimise în instanță. Ei bine, iată, de fapt, totul, Elizaveta Petrovna. Am făcut tot ce a fost în puterea mea pentru ca vinovații să nu scape de răspundere, iar acum cazul este în mâinile instanței și ale procuraturii. Vă mulțumesc foarte mult. Ați făcut pentru mine mai mult decât oricine în toată viața mea, iar Marina acum poate odihni în pace. Ucigașii ei vor suporta acum pedeapsa meritată. Apropo, nu știți ce s-a întâmplat cu copilul ei? Avea un băiețel mic, de maxim 3 ani și jumătate. Da, îmi amintesc. Când am găsit cadavrul Sobolevei, la ea era un pașaport, iar în el era un ștampel care atesta existența unui copil minor. Datorită acestui pașaport am aflat despre micuț. Slavă Domnului, nu a stat mult singur. Ușile au fost deschise în prezența martorilor și a organelor de protecție a copilului. Micuțul a fost dus mai întâi la spital, iar apoi organele de protecție a copilului l-au luat. Dar nu știu unde, dar pot întreba la PDN. Ei colaborează cu organele de protecție a copilului. Te rog, află, dacă nu este prea greu. Problema este că acest micuț este fiul soțului meu decedat. Dacă nu are alți membri ai familiei, vreau să am grijă de el. I-am promis mamei lui. Înțeleg. Conștiința mă chinuie. Totuși, sunteți indirect vinovați de moartea ambilor lui părinți. Ce soartă ciudată are acest copil! Ancheta a sunat angajaților de la PDN, iar deja după 10 minute, Liza avea adresa orfelinatului în care a fost trimis micuțul Sobolev Andrei Andreevici. Ce surpriză! Marina nu mi-a spus că l-a numit pe fiul ei în cinstea lui Andrei. A observat Liza după un timp. Liza a venit împreună cu mama ei la orfelinat pentru a-l cunoaște pe fiul Marinei. În biroul directorului, educatorii l-au adus pe micuț. El se strângea speriat de angajata orfelinatului și se uita cu teamă cu ochii lui mari și albaștri, înconjurați de gene dese, la femeile necunoscute. Liza s-a uitat la croc și inima ei s-a strâns. A văzut fotografii din copilăria soțului ei. Micul care se strângea de educatoare era, ca 2 picături de apă, asemănător cu soțul ei decedat. Și acesta este Andrei Sobolev al nostru, a spus zâmbind directorul orfelinatului. De obicei, nu arătăm copiii separat. Avem o zi a porților deschise și o bază de date pentru asta. Dar acesta este un caz special. Oamenii sunt superstițioși. Cineva a răspândit rapid informația despre moartea tragică a mamei sale biologice. Se spun tot felul de nedevăruri,
cum că bunica lui a angajat un asasin și acesta a ucis din greșeală viitoarea noră în locul celei adevărate, iar mai departe este o nebunie totală. Și cum le vine oamenilor să gândească așa? Se spune că bunica voia să se răzbune pe nora ei pentru uciderea fiului ei, iar acest fiu a fost forțat să se căsătorească de părinții lui, iar el, cu prima soție, fugea la alta, care i-a născut apoi pe Andrei al nostru. Iar soția, aflând despre asta, l-a ucis pe trădător cu o pușcă. Îți poți imagina ce își închipuie oamenii? Da, ce nu vor inventa? A fost de acord Liza și s-a uitat la mama ei. Iar sărmanul mic, din cauza tuturor acestor zvonuri despre rudele lui nu poate găsi o familie, se plângea directorul instituției sociale. Toți, când află datele lui personale, încep să întrebe dacă nu cumva este fiul Sobolevei, pe care a ucis-o cu ajutorul unui asasin, soacra ei neîmplinită, și așa mai departe. Nici nu știu ce să fac cu asta. Poate ar trebui să schimb numele copilului. Nu trebuie să schimb nimic, a declarat Liza cu încredere. Voi lua acest băiat. Te rog, pregătește-mi lista documentelor pe care trebuie să le depun împreună cu cererea. Vrei să-l adopți chiar așa, din prima? A întrebat directorul. Poate, mai întâi, să faci o tutelă temporară. Sau o familie de primire. Se întâmplă adesea ca oamenii să ia un copil, iar apoi să se dezamăgească și să vrea să-l returneze. Dar anularea tutelii este una, iar adopția este mult mai complicată. Nu intenționez să anulez nimic. I-am cunoscut bine pe ambii părinți ai lui, așa că nu mă tem de zvonurile care circulă în jurul acestui micuț, nici de dificultățile legate de întreținerea sau educația lui. Al crește este datoria mea morală față de părinții lui. Privind în ochii acestei femei încrezătoare și destul de înstărite, directorul orfelinatului a înțeles că micuțul Andrei va ajunge în mâini bune. Și, având în vedere că adoptatoarea îl cunoștea personal pe părinții lui, nu putea găsi un tutore mai bun pentru el. Între timp, Liza nu a pierdut timpul. A restabilit termenul pentru a intra în moștenire și a obținut partea de moștenire care îi se cuvenea prin lege, care, ca volum al drepturilor de proprietate, îi permitea să trăiască fără gris împreună cu micuțul pentru tot restul vieții. În timp ce se finaliza moștenirea și adopția, instanța a pronunțat sentința împotriva Sazonovului și a cuplului Matviv. Primul a primit într-adevăr o reducere pentru ajutorul activ acordat anchetei și a fost condamnat la 5 ani de colonie de regim general. Dar Matvivii nu au fost ajutați de declarațiile lor răsunătoare în instanță despre onoare și răzbunare pentru fiul ucis. Instanța nu a considerat că aceasta este o circumstanță atenuantă, iar starea de afect nu se aplica în acest caz. În cele din urmă, amândoi au primit câte 10 ani de colonie de regim general. Așadar, justiția, pentru care amândoi au plătit, a triumfat în cele din urmă. Aliza, adoptându-le pe micuțul Andrei și păstrându-i numele adevărat, l-a dus în Israel, unde era mult soare, numeroase stațiuni marine pentru toate gusturile. S-au stabilit într-o vilă mică pe malul Mării Mediterane și întâmpinau cu recunoștință fiecare 9 dimineață, luând micul dejun pe veranda acoperită cu viță de vie. Mănâncă, Andrei, fructe, adună-ți puterile. Ne așteaptă mari realizări. Din tine va crește o persoană excelentă. Poate că vei deveni chiar un chirurg remarcabil și vei salva vieți omenești sau chiar un cosmonaut. În fața ta, micuț, toate ușile sunt deschise, iar doar tu decizi pe care dintre ele vei intra.